Nebunia și entuziasmul de sărbători pot afecta chiar și pe cei mai veseli și plini de energie dintre noi. Așa că la început de 2023 este un moment prielnic pentru a sărbători realizările și a-ți plănui noile obiective. Salutare tuturor! Pentru cei care ne urmăriți pentru prima dată, eu sunt Georgiana de la TechTasty și în acest video vom vorbi despre cum să-ți pregătești restaurantul pentru 2023. Primele luni din noul an pot fi copleșitoare pentru că trebuie multe aspecte puse la punct. Noi am adunat 5 sfaturi care îți pot face munca cu mult mai ușoară și te ajută să-ți pregătești corespunzător restaurantul pentru 2023. Dar înainte să trecem la ale noastre, nu uita să dai subscribe canalului nostru de YouTube. Tap, tap! 1. Încurajează vânzările prin comenzile online. Dacă te-ai gândit să adaugi un nou canal de venituri, acum este momentul să o faci. Clienții și personalul tău se pot obișnui rapid cu un sistem de comenzi online. Prin TechTasty, restaurantul tău se poate bucura de o aplicație mobilă personalizată conform brandului tău și de un panou central de gestionare al clienților, comenzilor și livrărilor. Singurul lucru pe care trebuie să-l faci este să-ți iei timp și să te asiguri că ai fotografii profesionale și actualizate ale articolelor din meniu și că clienții știu că pot comanda prin aplicația mobilă a restaurantului tău, simplu și rapid. Un sistem de comenzi online pentru restaurant contribuie la creșterea vânzărilor și te ajută totodată să atragi clienți noi pentru că totul se face mult mai ușor. 2. Dă startul unui program de fidelitate. Atrage noi clienți cu un program de fidelitate care să te ajute să te conectezi cu clienții și să îi răsplătești pentru vizitele la restaurantul tău și comenzile online. TechTasty îți pune la dispoziție un program de fidelitate pe care îl poți personaliza și ajusta oricând. Totul se face cât ai zice pește, întregul proces fiind automatizat. 3. Rulează campanii promoționale. Campaniile promoționale încurajează consumatorii să interacționeze cu restaurantul tău, ajutând inclusiv la răspândirea notorietății brandului online. Campaniile de marketing consecvente, care transmit un mesaj clar, au șanse de reușită și aduc rezultate remarcabile, cum ar fi volum mare de vânzări, trafic crescut, eficiență sporită, credibilitate. Creează cu ușurință campanii cu TechTasty și stabilește-ți regulile, publicul țintă și perioada de valabilitate. 4. Evaluează-ți meniul. Trebuie să te gândești cum poți să faci ca meniul restaurantului tău să fie mai proaspăt, mai bun. Fie că ești motivat de dorința de a reduce costurile și de a eficientiza operațiunile din bucătărie, fie că vrei să atragi clienți cu noi concepte culinare sau în mod ideal ambele, o reîmprospătare a meniului ajută mult. Schimbarea meniului te poate ajuta și să ții pasul cu preferințele clienților. Poate dorești să incluzi în meniu preparate vegane, vegetariane sau, de ce nu, cocktailuri fără alcool. Oricare ar fi schimbările pe care le aduci, modificarea meniului în lunile mai liniștite îți oferă suficient timp pentru a-ți instrui personalul cu privire la noile feluri de mâncare. Secret dezvăluit: cu un meniu digital TechTasty, actualizarea meniului are loc în timp real. Modificările se fac instant și fără costuri, iar prețurile și produsele pot fi modificate în doar câteva secunde. Dinamismul și flexibilitatea economisesc nu doar timp, ci și resurse. Intră în posesia meniului digital accesând linkul din descriere. 5. Stabilește un plan de marketing pentru restaurantul tău. Fie că îți place sau nu, marketingul este esențial pentru a răspândi vestea despre restaurantul tău, iar începerea anului cu un plan solid îți poate da un impuls să stabilești o structură postărilor de pe rețelele de socializare. Așadar, cât de des ai de gând să postezi pe rețele de socializare sau să trimiți e-mail-uri? Menținerea unei cadențe regulate asigură faptul că paginile de socializare rămân mereu actualizate și îți pune afacerea în prim plan pentru cei care te urmăresc. Planificarea te va ajuta de asemenea să-ți stabilești bugetul anual sau trimestrial pentru publicitatea plătită și când dorești să publici conținut tipărit sau online. TechTasty te ajută să-ți pregătești restaurantul pentru 2023 prin automatizarea proceselor care consumă timp. De la comenzile online, meniul digital, funcționalitatea comanda la masă și sau self-ordering, la marketing digital, aplicație mobilă personalizată, integrări cu diferite sisteme, TechTasty te ajută să ții pasul cu noile tendințe tehnologice. Pentru mai multe informații, nu ezita să ne contactezi.